Bună dimineața, dușmanii mei! Bună dimineața și bine v-am găsit la unul dintre primele clipuri care astăzi vom clasifica noile echipamente ale echipelor din Superliga României. Avem în felul următor următoarele categorii pijama. Asta se referă la un echipament care nu prea este bun de folosit, deși este bun de stat în casă, de dormit cu el. Nu e rău, aici e categoria în care intră echipamentele care sunt spre rele, dar spre bine, adică decent ceva acolo. Bun de sintetic, asta este de ieșit în oraș pe sintetic, cumva în genul ăla, de ieșit la meciuri, la asta. Perfect aici echipamentele care arată perfect, adică bine, iar artă echipamentele care arată așa de bine încât nici nu trebuie să le mai atingi. Este artă, practic. Nu mai trebuie purtate. Să începem. Avem primul echipament, UTE Arad. Acum, având în vedere că este categoria asta, nu este rău. Aici l-aș pune un echipament clasic, drăguț, dar nu mă dă pe mine în vânt. Este ok, nu e rău. Cluj. Un echipament drăguț, dar nu pot să-l pun în categoria nu e rău. M-aș vedea cu el la sintetic. Este bun de sintetic, bun de ieșit la meciuri. Tungile cel nu-l avantajează. Iar sponsorul, dacă putea să fie negru sau alb, cumva mergea. Să continuăm, aici avem o mică excepție. Doar tricoul de deplasare al Unirii Slobozia l-am găsit, așa că vom clasifica pe acesta. Pe acesta îl văd ca pijama, nu știu. Nu mă dă pe spate, nu-mi place culoarea și astea. Nu este un echipament de ieșit prea mult. No, hai că îl vom pune la nu e rău, având în vedere că este drăguț, doar că eu nu l-aș purta. Să continuăm. Rapid București. Echipament bun de sintetic. Arată bine. De purtat la sintetic, la astea. Un echipament clasic, cum au fost și în anii trecuți, un vișiniu cu un model mai ascuns pe tricou. Da, frumos. Capa chiar s-a chinuit pentru tricoul acesta. Petrolul Ploiești. Pijama. Nu am de comentat, nu-mi place. Oțelul Galați aș pune la perfect. Aceasta este a doua excepție. Este echipament de deplasare. Totuși arată bine. Perfect. L-aș purta oriunde, mai ales contrastul de culori. Roșu, am observat și un pic de negru, e perfect. Metaloglobus București. Un echipament alb portocaliu, culorile se îmbină bine, nu este rău. Momentan, Metaloglobus ia notă de trecere. PCSB, aici am avut o mică controversă, nu știu unde să-l pun, bun de sintetic sau nu este rău. Nu-mi place roșul ăla de pe tricou, dar nici bun de sintetic nu este. Am fost între, așa că îl voi pune cap la nu e rău. Nu mă dă pe spate sezonul acesta. Hermannstadt, Sibiu. Un echipament drăguț, dar nu-mi place mie, pijama. Dinamo București. Nu este perfect, este doar bun de sintetic. Nu-mi place dungile, deși fiind
Dinamo, da, trebuia să-mi dau seama că ajunge în felul ăsta, doar că nu-mi place echipamentul din față. Din spate e ok, de-aia l-am pus la Bundesliga. FC Botoșani, nu pot să-l pun nici la artă, nici perfect, coborâm, nici la Bundesintetic, nu este rău. Un echipament clasic, alb, curat, frumos, nu este rău. FC Argeș, una dintre surprizele sezonului, consider, având în vedere performanța care o are până în momentul de față. Cu acest echipament nu l-aș vedea nici la Bundesintetic, mai ales acum fără sponsor, chiar nu este Bundesintetic, dar cu sponsorul, cu casa aceea de pariuri, nu pot să dau numele, primește nota de Bundesintetic. Trece și la clasă. Farul Constanța. Aici este mult de comentat, o culoare decentă, dungile nu-mi plac, le dezavantajează, iar sponsorul cumva parcă este chiar lipit de tricou cu o bandă, pijama. Nu l-aș purta pe undeva. Peche Cixereda, cu un echipament ca de anul trecut, doar că da, nu este rău, arată bine. CFR Cluj, arată ok, îmi place, nu m-aș atinge de el, vișiniul acela este perfect. Și Craiova, perfect. Dungile sunt bune, ăsta aș mai ieși, este doar perfect. Și cam atâta cu clasificările. Dacă aveți ceva împotriva, nu uitați să comentați, un like, un subscribe, un follow pe teren.ro. Ne vedem data viitoare.